Am găsit în curte acest cuptor, care face parte din povestea locului, din istoria locului. Încercăm să documentăm procesul de coacere a pâinii și de arderea cuptorului. Momentan sunt oameni care își mai aduc aminte așa vag niște lucruri, dar n-am găsit exact pe cineva care să ne explice clar cum se proceda. O întreagă filozofie. În acest moment nu știm pe nimeni în zonă care să mai folosească un astfel de cuptor. Am căutat să facem tot felul de studii în ceea ce privește arderea și cuptul pâinii într-un astfel de cuptor. Prin urmare, am făcut niște obiecte, niște tăvi, dar de data aceasta dintr-o gresie, nu din lut. Lutul este un pic pretențios. Așa că am abordat această gresie care din mai multe încercări s-a dovedit a fi un material foarte rezistent și îndeplinește și funcția de a încălzi treptat. Sigur că la fiecare cuptor încercăm să adăugăm noi idei ca până la urmă să ajungem la niște rețete care să aibă o personalitate a zonei. Dacă tot nu suntem singuri pe aici și avem niște locuitori mai vechi decât noi pe aici, niște păsăroi care dimineața au reclamații. Alo, bate cu ciocul în geam, domnul, nu cumva e dimineață, micul dejun, nimic? Da, nu cumva ești dator cu ceva? Și iată că m-am pus la treabă și am făcut o rănitoare. Tot suntem pe malul mării, am zis să ne jucăm un pic cu ideea de barcă. Și am făcut o jucărie din asta unde se umple pe sus cu grăunțe și pe aici jos curge și vin păsăroaiele și mănâncă de aici. Și capacul ăsta se deschide, nu știu dacă merge acum să-l deschidă. Poate merge. E încă moale. Capacul ăsta se deschide și se alimentează pe partea de sus. Am făcut un pic de acoperiș să nu bată ploaia în grăunțe, că după aia iar avem reclamații că nu e rețeta care trebuie. Și umplem recipientul ăla și pe măsură ce mănâncă de jos de aici, tot cade materialul mâncabil. Da. Cam asta este bărcuța pentru păsăroaie. Pentru că se împlinește un an de zile de când am pierdut un personaj foarte important din viața noastră, pisoiul acela pe care îl vedeți în imaginea de la profil. Am zis să facem și ceva care să ne amintească de el. Și cum la țară, în orice situație, indiferent că muncești în grădină, că lucrezi la casă, că lucrezi așa, ori de câte ori oamenii vin,
au nevoie de lubrifiante pentru trup și suflet, cu niște grade anume, dar nu grade Celsius de data aceasta. Ne-am gândit așa la o idee de sticlă care să stea pe masă și să ne amintească de personajul acesta foarte drag care a făcut parte din viața noastră. Da, pe uite încă. Deci, un dog cu cap de pisică. După nenumărate peripeții, ia că a trebuit să luăm o decizie nebună. Pentru unii, pentru noi, e ceea ce trebuie. O să vă explicăm în detaliu mai târziu despre ce este vorba. Acum suntem la categoria taci și sapă.